Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și bine v-am regăsit la un nou episod din Critical OPs. Acest joc interesant. Bun. Dacă vreți să mă contactați, aveți Skype-ul în descrierea canalului și toate cele. Mi-am făcut contul de Skype de curând pentru că înainte nu mergea. I-am bomba. Bun, hai să vedem cum mă descurc cu bomba. Bomba atomică. Eu arma asta, care e foarte bună. Spuneam, TP, că nu am câștigat de 6 ori. Știu cum nu mă așteaptă aici. Bun. Nu, aici o să vină imediat. Eu sunt singurul. Și mai am de putut 2. Omă. Uite-l. Încarcă. Fugi. Încarcă. Așa. Uite-l. Headshot, perfect. Nu văd. Of, eram pe ce să-l bat. Sorry, guys. Tu mi-ai dat bomba, că nu știu că nașpa. Cauza mea, băieții ăștia au pierdut. Am jucat. Deși am bătut 1, 2. Nu l-am bătut. Ți-am omorât, am omorât 2. Ce bine. Da. Cum? Iarăși am pierdut. Da. Sunt varză. De ce dau flashback-ul? Sau cum zice? Nu avea niciun rost. Rip unul. Eu pe undeva pe aici. Și nu știu unde, mai e doar unul. Ok. Easy. Nu făcut nimic, doar un kill. Atât. Un biet kill. Micuț. I-am bomba? Nu. S-a părut. De ce fac așa? E foarte ciudat. Da. Nu, degeaba. Nu, neba, nu avem nicio șansă. Abia am câștigat de 2 ori. Am cream că am cumpărat arma greșită. Hai să ne dăm silința. Da, s-a dat timp să fim flipped. O să rămân aici. Am încercat data trecută, n-am mers prea bine, dar... M-am. Și rip al meu. Nu. Să câștigăm. Găm. Probabil. Și... Oh my god, a bătut. Hai, luptă, 1v1. Nu zic că-l bat și pe ăla. Sunt 2. Tu nu. Nu omoră, please. Nu omoră pe al meu. Oh, perfect. Mai e doar 1. Deci ăla care mai e va fi omorât. Și mă va omorâ și pe mine, că eu sunt noob. Ăla cred că ar trebui să aibă bomba.
Haha, what? Bun. Eu doar stau aici. Ce problemă? Oh. Hai, 1v1, 1v1. Oh, counter-terrorist win. Yay. Eu n-am făcut nimic. Doar am stat. M-am holbat. Hai, 3-10. Poate avem vreo șansă. Imposibil, ăștia mai câștigă de 3 ori, gata. Noi trebuie să câștigăm de 10 ori. Oh my god, deja încep luptele. Asta e unu, mai doar unul. Only one. Gata, nu trebuie să fac nimic. Easy-leanu. Bun. Să-mi cumpăr... am armură. Nimic, atunci nu cumpăr nimic. Știu să fac 3800 pentru un SG din ăla. Doar stau aici, fără nicio problemă. Hai, stăm. Ia! Prea easy. Easy peasy lemon squeezy. Ce fac ăștia? Ce tot spune că de... Uite-l. Ce easy. Prea easy. Pot să-mi iau și un sniper. Să vă sniperesc. Sniperesc. Smut ăsta. Tum. Eu vă sniperesc. I am a sniper. Being a sniper. Sniper. Dai, sniper. Și singurul de aici. Oh my god. Ce uitat la mine, bă, nu știu să îmi bag cu sniperul. Mi-a luat timp cash. Nu, trebuie să-mi iau iarăși arma asta. Gata, au început și ei să joace ca lumea. What? Că atunci ne lăsau. Fapt sigur, ne lăsau. Dar dacă eu fac fake strategie și mă duc pe la spate. Pe la spate. Pe la spate. RIP! Ce aud? Dacă m-a bătut, am început să trag... eu am început să trag primul în el și el avea o armă mai slabă. De fapt mai ieftină, nu știu dacă chiar mai slabă. RIP. Mai am bani de arme. Să mă mulțumesc cu astea. Am câștigă rundă, suntem ripări nou. RIP. Suntem. Am zis prea multe ori cuvântul RIP. Bun, hai să dăm un sniper. Uia. Unde s-au dus? Uite-l. A fost greu. Reload, repede. Perfect. Hai. What? Deci toți ăia 3 fix în mine a dat. Și omorâm toți? What? Defeat. Nu. De ce? Bun, 800, bun. Arma asta, hai la atac. Ce nimic bun. Hai, l-a sniperit. Da.
trăgeam fix lângă el trăgeam. Eu filmam? Ok. Chiar nu știam că filmam. Scuze. Bar nu aveam că filmam. What? Uite să-mi cumpăr arma, nu? Cred că da. Nea, foarte nașpa și asta o să fie rip în 3, 2, 1 și... On. Ok. Și o sună teroriști. Așa, you have the bomb. Ok, îmi iau ăsta. Și ăsta și mă duc. Repede, repede, repede. Repede. Trebuie să fiu primul. Oh my god, ce lag. Du-te tu, boss. Hai, eu te împing. Du-te. Sunt în spatele tău. Du-te odată. Și rip ăsta. Oh, brum, ok. La B, plantez bomba. Se plantează aici. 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 Uf. Da. O lovitură mi-a dat. Am tot eu în bomba. Really? Da, avea ăla. Din nou am câștigat și eu tot am murit. Bun, oare dacă nu voi face nimic, tot vom mai câștiga? Hai să vedem. O bombă. Ia-mi bomba, dați-vă la o parte. Da. Hai să mergem liniștit. Târâp. Ia. Dar n-am văzut. A, nu, e de meu. Of. Cum era doar unul. Deci unde o fi. Știu unde e. Să-ți gândește la ce mă gândesc și eu. Ia-mi bomba, nu? Hai să plantez. Da, uite-l. O să trag mine în 3, 2, 1 și... Uite-l. Ce? A, înțelegem. Oh my god, ce mă fraier. Oh my god, ce mă fraierit ăsta. Da, tot câștigăm. Am pus eu bomba. Deci ori. Really? Nu, să-l omoare. Să-l omoare. Ce faci? Fugi! Ce tare.
câștigat. Deși doar m-am dus și rip. Să vedem ce se întâmplă dacă merge pe aici. Tam, tam, tam. Nu vine nimeni pe aici. Merg. Migaros. Bomba deja se plantează. Dar care planta bomba? Da, e în B. Nu are cum să fie în A. Gata, n-am făcut nimic. Da? Ok. Încerc scuze pentru deranj. Până ăla cu bomba a murit aici. Da. Eram sigur. Hai să-i văd acum cu... Ce nu pot mișca? Așa. Ce nu scăpa bomba aici? Asta e foarte bun, asta singur. Asta care rămâne tot timpul ultimul. Pe bune. Pe bune? Ce nu mă las să plantez? The bomb has been planted. Nimeni. Oh, m-a bătut. M-a bătut pe amândoi. Oh my god, am pierdut. Am pierdut-o și pe asta. Sunt la B repede. Dar degeaba că rip. Oh, nu. Nu. Și nu vă stați vă cum trage. Oh, bun. Asta e un cornad, în fine. Trage destul de bine ușor, să văd dacă își scade mult. Ok, hai să mergem să vedem ce este aici. Nimic, uite-l. Nu-i bun, nu-i bun nimic. Nu, da, nu-i bun nimic. Da. Bun, câștigat. Yay. Oh, eu am bomba. Se încinge jocul. Ce frige. Bun. Hai să mergem. Aici. Să vedem ce este pe aici. Știu că ăla nu vine niciodată. Nu e niciodată arma asta. Ciudat. Uite-l. Da. Tipic mie. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Scuze că a fost prea scurt. Da, am dat toate premiile de la giveaway. Mai puțin la Sans din România IT. Nu i-am dat avatar pentru că nu am pe ce să el trimit. Deci nu e vina mea. Și mai am de dat abonații la canal de gaming și altele și la Klaus Player. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Eu am fost Răzvan și la revedere. Bye!